Firma Vitalis este o companie de management de proiect și construction management înființată în România acum 17 ani. Deci suntem de 17 ani pe piață. Este o companie 100% românească. Ne ocupăm cu tot ce înseamnă sprijin al dezvoltatorilor de la faza inițială de concept până la finalizarea unor proiecte de construcții. Deci acoperim tot spectrul, toată gama de servicii pentru a veni în sprijinul investitorilor și a dezvoltatorilor. Aici mă refer la partea de elaborare concept, elaborare studiu de fezabilitate, bugetare, deci asta, să zicem, componenta inițială a unui proiect. Apoi, ca și pasul următor, îi sprijinim în găsirea celor mai bune companii de arhitectură, de proiectare, de specialitate. Adică noi ne ocupăm activ de licitații, de negocierea contractelor și așa mai departe. După care gestionăm procesul de proiectare, deci facem design coordination pe perioada proiectării. După care, în momentul în care există un proiect, ne ocupăm și de partea de avizare și autorizare, tot așa, pentru beneficiari. Etapa următoare ar fi partea de licitații pentru găsirea unor antreprenori generali sau a mai multor firme de specialitate care să execute lucrarea, un lucru foarte important. Și în faza de execuție, gestionarea și coordonarea activităților din teren, din șantier, cu echipe de site manager și dirigenție de șantier, coordonarea SSM, deci toată gama și tot spectrul de servicii necesare în perioada construcției. Ca și servicii conexe, mai avem și servicii de technical due diligence. Asta ar însemna analiza unei potențiale achiziții. Fie că vorbim de un teren pe care un investitor vrea să-l achiziționeze și noi investigăm terenul respectiv din toate aspectele, atât tehnic cât și din punct de vedere urbanistic, să vedem ce se poate construi, ce restricții are, ce nu are, lucruri care, mă rog, sunt esențiale în cadrul unei dezvoltări. Să știi de la început ce poți să faci și ce poți să dezvolți pe un teren pe care vrei să-l achiziționezi și dacă merită să-l achiziționezi sau nu pentru ceea ce intenționezi să faci. Și mai avem și serviciul de monitorizare pentru băncile finanțatoare. Băncile finanțează un proiect, dar au nevoie să știe că proiectul respectiv, lună de lună, merge așa cum a fost programat, că plățile sunt făcute din creditul obținut, sunt făcute pentru acel proiect și pentru contractele încheiate și pentru lucrările executate. Și mă rog, asta ar fi nucleul central al ceea ce facem noi. Mai avem și un departament de mentenanță. El a venit cumva ca o cerință a clienților, pentru că dacă eram în cadrul proiectelor și implementam proiectele, ulterior, la faza de operare a clădirilor, ne-au solicitat și partea de mentenanță, au spus, am lucrat foarte bine cu voi, haideți să gestionați voi mai departe, că uite, nu știu, să iau altă firmă, eu în voi am încredere, văd că ați gestionat bine, hai să facem și asta. Și atunci s-a dezvoltat și acest departament la cererea clienților. Nu este un departament foarte mare, dar oferim și servicii. Asta ne ajută cumva, pentru că în momentul în care gestionezi un proiect și execuți o lucrare, o clădire, experiența din partea de operare ne ajută în partea de execuție. Știi la ce să te aștepți, știi problemele care vor urma cu niște echipamente care nu sunt bine întreținute sau niște echipamente pe care atunci când le alegi, trebuie să le alegi nu doar pentru criteriul preț, le alegi și pentru fiabilitatea lor în timp, știi care au costuri mai mari de mentenanță sau mai mici. Asta ne-a ajutat, ne-am dat seama că ne ajută foarte tare și partea de mentenanță și avem colegii și specialiști de mentenanță pe care îi implicăm și în partea de execuție. În anumite situații le adresăm câteva întrebări să vedem unde mergem cu alegerea echipamentelor. Practic luați de pe umerii clienților tot greul, ca să spun așa. Cu siguranță. De câți oameni e nevoie ca acest lucru să fie posibil? Depinde foarte tare de tipul de proiect, tipologia de proiect, tipologia de client. Noi tot timpul ofertele pe care le transmitem clienților le transmitem custom made, adică în prima dată încercăm să înțelegem nevoia clientului.
Adică dacă mâine vii și îmi spui vreau și o ofertă de management de proiect, ok, hai să avem o întâlnire de 10 minute, un sfert de oră, să știu, să înțeleg ce vrei să faci, cum vrei să faci sau poate nu știi, nu te-ai gândit, dar împreună creionăm direcția în care vrei să mergi și atunci îți spun, uite, am varianta A, varianta B și aici îți dau un exemplu. Dacă lucrezi cu un antreprenor general, luăm doar partea de execuție, să spunem, lucrezi cu un antreprenor general, vor fi mai puține resurse implicate ulterior din partea noastră ca și urmărire în șantier. Dacă vrei să lucrezi pe pachete cu mai mulți antreprenori, atunci evident că și volumul de muncă din partea noastră și resursele implicate sunt mai mari. Asta nu înseamnă că, evident, oferta noastră sau costul cu serviciile noastre va crește, dar va crește în compensare cu scăderea prețului de execuție pentru că ai mai mulți antreprenori, nu unul singur. Aici, sigur, se pot discuta. Sunt avantaje și dezavantaje de fiecare dată. Noi le discutăm cu clientul. Deci nu există o rețetă de succes? Nu există rețetă de succes pentru că te poți bucura de un preț puțin mai scăzut la un moment dat, dar s-ar putea să ai alte riscuri mult mai mari. Deci nu încurajăm un sens sau altul de a face lucrurile. Cum spuneam, pentru fiecare proiect în parte, și asta este frumos în meseria noastră, fiecare proiect e diferit. Și asta e practic și definiția proiectelor, că fiecare e unic și e diferit. Chiar dacă am un proiect rezidențial sau tot o hală pe care o fac în altă parte, e diferit pentru că e pe un alt amplasament, poate în cadrul altei primării. Lucrurile diferă, lucrez cu alte companii sau și cu aceeași companie, poate au un manager diferit care vede lucrurile altfel și abordează altfel lucruri. Deci tot timpul proiectele sunt diferite și atunci nu standardizăm, așa trebuie făcut și gata. Nu mi se pare că e... Nu există șabloane nici măcar în funcție de categoria proiectului, hoteluri, hale, clădiri de birouri. Noi sigur că avem niște proceduri standardizate. Da, avem niște proceduri, dar nu suntem rigizi și abordarea asta rigidă cel puțin personal nu agrez. Avem niște proceduri, avem niște standarde, niște șabloane, dar ele creează scheletul. Noi, pe baza acelor șabloane, ne adaptăm în funcție de particularitatea proiectului. Și dau un exemplu, nu pot să mă duc la un client, dau un exemplu banal, un raport lunar. Sunt clienți care vor să vadă rapoarte lunare cu 70.000 de anexe, care vor să-l vadă că îl printezi, îl dai fizic. Și clienți care vin și spun, nu, eu vreau 2 pagini în care tu să-mi spui la fiecare status, să-mi pui un semafor verde, roșu, galben, care asta mă interesează. Și atunci noi avem abordarea și așa și așa în funcție de ce ne cere clientul. Mi se pare personal că să mă duc să spun nu, noi așa lucrăm, take it or leave it, nu e dovadă de inteligență. Trebuie să te adaptezi și să lucrezi cu fiecare client. Asta e. Am și experiența, am lucrat și de partea beneficiarului și atunci am experiența asta, am lucrat cu alte companii de management de proiect, am văzut diferite abordări și atunci asta cumva mă ajută în ce fac aici la Vitali să merg pe direcția pe care cred eu că și de fapt direcția în care am mers 17 ani și am mers cu succes. Suntem o companie care de 17 ani am crescut, am trecut prin 2 crize, să spunem 2, 3, nici nu mai știu câte sunt. Cu ce proiecte ați început și unde ați ajuns acum? Prima dată a fost un proiect de amenajare interioară, un fit-out la o clădire de birouri, 3000 de metri pătrați. Clientul a fost mulțumit, am extins apoi cu încă 3000. Beneficiarul clădirii de la care închiriază clientul nostru ne-a văzut, a văzut modul de abordare, modul cum pune problema, ne-a recomandat apoi altor chiriași care veneau la clădire și a spus, uite, dacă vrei, îi recomand pe cei de la Vitalis să îți facă managementul de proiect, să nu avem noi nicio problemă unul cu celălalt, adică avem amândoi încredere în ei. Și așa am crescut. După care, sigur, gama noastră de proiecte s-a extins. Glumeam la un moment dat, cred că în afară de centrale nucleare am făcut cam tot. Și e normal, managementul de proiect este o meserie în sine, nu contează că ai un proiect rezidențial, că ai un proiect industrial. Acum, în ultima perioadă, foarte mult suntem pe partea de industrial, pentru că industrialul se dezvoltă destul de mult. A fost și încurajat de ajutoarele de stat. Adică avem proiecte unde clienții beneficiază de ajutoare de stat și asta am văzut că a ajutat foarte mult. Partea hotelieră
Acolo avem, cred că, peste 20 de proiecte de hoteluri și am lucrat cu toate lanțurile. Am avut hotelul Radisson, Ramada, Ibis, Mercur, deci cred că toate lanțurile din România ne-au fost clienți și sunt în continuare clienți. Chiar acum avem un Ibis și un Mercur în Sibiu, am terminat Hotel Mercur de la Cozieni. Aveți proiecte în toată țara? Da, avem proiecte în toată țara. Chiar discutam că un oraș important unde nu avem acum proiect este Iașul, dar urmează, avem niște discuții ce o să fim acolo. În rest avem în Cluj, Timișoara, Arad, la Turda, lângă Cluj, avem Craiova, avem Constanța, Brașov, Sibiu. Deci suntem prezenți în toată țara, avem o echipă de aproximativ 100 de persoane în toată țara. Și noi mergem acolo unde este nevoie de noi. Clienții pot fi de oriunde, și clienții internaționali și clienții români. Îmi povesteai puțin mai devreme că ați avut inclusiv în străinătate proiecte. Am avut proiecte în Londra, am avut 3 hoteluri în Londra de care ne-am ocupat. În Kiev, în Chișinău, am avut proiecte de fit-out tot la fel. Acum, evident, mai puțin. În Kiev încă nu. Și iarăși în Chișinău e un pic un recul tot din cauza faptului că nu e apropierea asta de conflict și atunci investitorii... Am avut niște discuții recente, dar au zis nu, amânăm totuși că nu e un moment bun. Deci da, lucrăm și în afară, nu avem niciun fel de problemă, avem experiența asta și știm cum să o facem, dar mergem acolo unde ne duc și ne cheamă clienții, unde este nevoie de noi. În momentul de față, câte proiecte aveți în desfășurare? Dacă vorbesc doar de proiecte, vorbim strict de proiecte în care facem management de proiect, deci fără să vorbim de technical due diligence sau rapoarte de monitorizare, pentru că sunt mult mai multe, sunt 38 de proiecte în care suntem activi implicați. Unele în faza de proiectare, altele în faza de execuție, deci nu toate în faza de execuție, dar majoritatea dintre ele. Deci 38 de proiecte în care suntem activi implicați ca manager de proiect. Iar cele mai multe sunt în sectorul industrial? Cele mai multe sunt în sectorul industrial ca și pondere și hotelier în momentul acesta. Iar dacă vorbim de complexitate? Momentan cel mai mare este proiectul celor de la One Properties, de la Cotroceni Park. Acolo am fost implicați cu o echipă de 12 persoane. Am fost implicați și în proiectul de birouri și acum care s-a finalizat, și acum suntem implicați și în proiectul de rezidențial. Ar fi cel mai mare ca și suprafață, să spunem. Ca și complexitate, partea de industrial aduce tot timpul un suflu nou, pentru că fiecare facilitate de producție e diferită și sunt particularități. Avem acum cu cei de la Stada în Turda, avem o fabrică de medicamente. Acolo iarăși este destul de, să spun, specific domeniu și te lovești de multe lucruri, cerințe ale clientului. Deci zona asta vine cu mai multe provocări pentru voi. Vine cu mai multe provocări, da, pentru că chiar dacă nu tot timpul ne ocupăm noi și de linia de asamblare, dar ea vine cu niște specificații. Trebuie să pregătești clădirea ca atunci când echipamentul vine să fie montat exact la locul lui, să fie conectat la utilități ce are nevoie și să funcționeze. Adică nu poți să ai abateri pentru că sunt niște echipamente foarte sensibile, sunt niște lucruri destul de delicate. În partea asta în domeniul ăsta medical sunt cerințe mai mari. Iarăși am finalizat de curând Spitalul Medicover din București și acolo la fel, cu camere de radiologie, cu multe lucruri destul de complexe care necesitau o pregătire a clădirii înainte destul de amplă. Ai dat nume foarte mari puțin mai devreme. Acceptați și proiecte mici? Noi acceptăm orice gen de proiecte. Să dau un exemplu, avem și inclusiv case particulare, are unor clienți, dar nu e un segment pe care ne axăm, evident, și nu e un segment, nu că nu dorim să facem asta, dar nu e o cerere atât de mare. În schimb, sunt clienți care, imaginează-ți, o casă înseamnă câteva milioane de euro. Avem clienți care au lucrat cu noi pe business-ul lor și apoi au zis, nu, vreau să vă ocupați și de casa mea. Deci, n-aș spune că nu acceptăm proiecte mici. Evident, câtă vreme beneficiarul apelează la noi și e dispus să-și asume un cost, pentru că există un cost
care aduce un beneficiu, dar în prima fază mulți îl percep doar ca pe un cost. Da, lucrăm. Deci nu e vorba că acceptăm lucrări mici sau mari. Ne ocupăm de orice gen de lucrare și știm să facem orice tip de lucrare. Cu cât de mult ajută să apelezi ca antreprenor mic la o companie ca a voastră? Eu cred că e esențial ca antreprenor mic. În momentul în care nu știi să faci ceva, nu e domeniul tău. Aveam de curând o fabrică de un proiect pe care îl avem acum, o fabrică de hrană pentru animale. Noi știm business-ul ăsta. Nu știm să construim o clădire, nu știm să... Și nici nu vreau să învăț acum. Eu fac o fabrică. Poate mai fac una peste 10 ani. Ce să fac? Să-mi iau oameni, să-i angajez, să-mi creez un departament? Dar mulți ar tenta să facă asta. Pentru că poate ies mai ieftin, dar ca timp în niciun caz, nu? Nu ești mai ieftin cu siguranță, asta e doar o iluzie. Și spun de ce. Știm cu toții, orice angajat, orice persoană pe care vrei să o aduci în companie are o perioadă de acomodare, care poate fi 3 luni, 6 luni, 9 luni, în care se acomodează cu modul de a face lucruri, înțelege lucrurile, o perioadă pe care tu plătești perioada respectivă. Da? După care s-a terminat proiectul, ce faci? Îi dai pe toți afară în momentul ăla? Durează și acolo, trebuie să dai niște salarii compensatorii, adică sunt alte lucruri la mijloc. Și dacă te uiți la costul total, tot acolo te duci. Deci, avantajul cu noi este că atunci când ai nevoie, suntem implicați în proiect, s-a terminat proiectul, nu mai suntem implicați. E atât de simplu. Plus că noi venim cu know-how nu doar al unui om, 2, 3, pe care tu poți să-i angajezi, care au o experiență mai vastă sau mai puțin vastă sau mai aplicată pe domeniu. Noi venim cu experiența celor 17 ani de proiecte, venim cu experiența celor 100 de persoane care sunt acum în companie, avem tot timpul, ne consultăm, adică orice problemă ar apărea într-un șantier, noi avem comunicarea, avem un grup pe WhatsApp unde orice s-ar întâmpla, oriunde, știm să găsim soluții. Avem o bază de date a proiectelor, e totul pe server, totul online, se poate verifica oricând un proiect de acum 7 ani, poți să intri să vezi acolo ce soluție a fost adoptată în proiect, ce dispoziție de șantier a fost dat, ce costuri au fost, chiar dacă nu mai sunt relevante costurile, că în ultima perioadă nu mai, dar măcar poți să multiplici cu un factor de 1,6 sau cât a fost, 60% creșterea în piața materialelor de construcții. Ai ceva, e o bază de date. Pe când dacă tu angajezi un om, 2, 3, care au experiență, poate au făcut un proiect, 2, nu e același lucru. Și nu ești, deci mai ieftin cu siguranță nu. Dacă nu ai repetibilitate. Da, sunt companii, investitori mari care au proiecte în continuu și atunci merită să înființezi un departament, poate merită să înființezi un departament, dar chiar și acolo avem investitori mari care au și departament de management de proiect, dar lucrează și cu externi. Și de ce? Pentru că în momentul în care tu ai un proiect, 20.000 de metri pătrați, departamentul tău funcționează. Apoi mai vin încă 3-4 proiecte care încep în același timp. Chiar dacă tu nu ți le-ai programat, dar n-ai obținut autorizație la timp, te-a întârziat primăria. Și încep proiectele să curgă. Deja volumul e mai mare, brusc. Să angajezi încă 20 de oameni la tine e foarte complicat. Așa pe noi, în secunda 2 am intrat în proiect, suntem acolo, performăm, știm ce avem de făcut. Ai menționat și mai devreme, cât de mult v-a impactat creșterea prețurilor la materialele de construcții? S-a văzut o scădere a cererii? Nu neapărat. A afectat foarte mult. A durat destul de puțin. Problema nu este atât creșterea. Cea mai bruscă a fost la fier beton, dar între timp s-a corectat, deci a revenit la niveluri ok. Cel mai mult pe noi ne afectează incertitudinea, impredictibilitatea. Adică dacă în piața construcțiilor există un gram de incertitudine, investitorii sunt reticenți și așteaptă, amână momentul în care să investească. Iar astăzi există? Astăzi există, dar n-aș spune că e atât de mare. Adică mă refer la momentul în care a pornit războiul, atunci a fost un grad mare de incertitudine, el s-a mai corectat. Acum vedem tot felul de știri alarmiste, că nu știu, o să scadă prețul apartamentelor, iarăși, lucruri pe care le vedem
cum să spun, an de an. Tot cineva spune că o să scadă prețul. N-a scăzut. Voi pe baza căror previziuni vă faceți calculele? Bine, noi suntem tot timpul în contact cu domeniul, cu sectorul, cu investitorii, adică avem cumva măsura asta tot timpul. Și nu neapărat că suntem noi mai deștepți, dar având atât de multe proiecte și lucrând cu atât de mulți investitori care sunt conectați la economia de astăzi, din prezent, colectăm semnalele de la toți investitorii și cumva facem o medie, ponderăm lucrurile și încercăm să înțelegem în care e direcția. Și cum arată semnalele? Din punct de vedere al investitorilor, bani există în piață și ăsta este semnalul cel mai bun. În momentul în care nu mai sunt bani, atunci e o problemă. Bani sunt, apetitul de a dezvolta există, doar s-au reașezat anumite piețe, să spunem. Adică partea de rezidențial din București a fost destul de mult afectată și blocată de către primărie. Nu se va relua foarte curând, în sensul în care și dacă ar fi alegeri mâine și ar veni alt primar, să deblochezi ceea ce a fost blocat, durează o perioadă de... Mai sunt câteva proiecte pentru că au beneficiat de puzul inelului median. S-au blocat puzurile de sector, dar puzul de inel median nu a fost blocat și atunci de asta vedem pe fabrica de glucoză că se dezvoltă, pentru că acolo e puzul de inel median. Câteva proiecte prin sectorul 6 care au mai fost autorizate, deci au mai fost. În schimb, s-a dezvoltat foarte mult sectorul industrial și ce vedem? Apetitul investitorilor de a prelua niște clădiri existente și de a le reconverti, de clădiri istorice care sunt scoase cumva la lumină. Și avem proiecte de genul ăsta. Ne dai niște exemple? Nu sunt de renume, este Vila Tomescu de pe Calea Victoriei, de exemplu, este un proiect al nostru. O să mai începem în curând un proiect, dar nu pot să-l numesc încă pentru că n-am semnat. Deci există apetit și investitorii vor să investească. Dacă dispare o piață, de exemplu, piața rezidențială se diminuează, crește alta. Cum am spus, industria hotelieră, iarăși, este într-o dezvoltare. România are o nevoie mare de spații de cazare și hoteluri de lanț, hoteluri care să fie atractive pentru turiști. Turistul străin se simte mult mai confortabil să vină la un hotel pe care îl cunoaște. Dacă spune Ramada, spune Ibis, spune Mercur, știe că standardul e cam același peste tot în lume. Să vină la un hotel al cărui brand nu-l cunoaște, e un pic reticent. Și atunci, da, se dezvoltă partea asta așa. Cum spuneam, avem proiecte în industria hotelieră. Se dezvoltă și orașele mici, în special partea de retail. Adică acolo avem, am văzut magazine Kaufland, Lidl, genul ăsta de spațiu comercial de strip mall, cum îi spunem, cu intrare individuală din zona de parcare. Chiar am finalizat de curând unul la Brașov, cu cei de la Eli Parks și se dezvoltă. Sigur, nu e ritmul orașelor mari și e normal, pentru că nici cererea nu există, dar se dezvoltă. Partea de retail mai mult. Dar rezidențial vom vedea blocuri noi în orașele mici din România? O să vedem și blocuri noi și ele sunt și acum, adică nu că o să vedem, doar că evident că ritmul nu este sau nu poți să faci 1000 de apartamente într-un oraș mic, că nu e cerere. Dar se construiesc. E mai complicat și, cel puțin, să mergi într-un oraș foarte mic, să te duci, cum am spus, să construiești ceva la nivel mare, nu. Dacă faci un bloc de 50 de apartamente, ok, 50-100 de apartamente e ok. Se construiesc și se construiește mult în zona Bucureștiului în afară, pentru că București a fost blocat și atunci zone ca Tunari, ca tot ce înseamnă perimetral, e într-o continuă dezvoltare. Avem nevoie de infrastructură, asta este foarte important pentru că oamenii locuiesc în afara orașului, dar cinematografe, teatre sunt toate în București, școlile bune sunt toate în București, deci automat fluxul ăsta de tranzit zi de zi trebuie să fie încurajat și facilitat, nu neapărat în sensul că să construim străzi în care să mergem cu mașina,
ai nevoie de metrou, ai nevoie de tren. Știu că există proiectul trenului metropolitan, nu știu de ce nu se întâmplă nimic. Parcări, trebuie făcute parcări nodale în care să vii să-ți lași mașina la marginea Bucureștiului sau te sui în metrou. Din păcate nu se conturează în administrația asta prea curând. Dar pe scurt, zona privată are bani, vrea să investească, dar e nevoie și de puțin sprijin din zona publică. Poate sună ciudat, nu neapărat sprijin, dar măcar să nu încurce. Discutam cu investitorii care spuneau același lucru. Nu vrem să ne ajute cineva, nu vrem să ne dea cineva ceva, să nu ne încurce. În momentul în care tu stai pentru autorizație, după ce ai depus toate documentele, toate avizele și stai 1 an de zile până să o primești, termenul e de 30 de zile, da? De ce? Care e rațiunea din spate? Adică tu vrei să investești, vrei să construiești ceva, să creezi locuri de muncă, să creezi niște spații de living, să faci oamenii să aibă o viață mai bună. Nu. Autoritățile toată consideră, nu, tu ai venit să faci bani. Da, normal că vreau să fac bani, că ăsta e business-ul, asta înseamnă economia de piață. Să investesc, să câștig, dar nu câștig furând. Fac ceva, adică nu mă duc și... investitorii au ales calea asta care nu e simplă. Să nu crezi că e simplu să investești. Gata, mâine vin și eu, mi-au un teren și... E destul de complicat. Sunt riscuri la mijloc. Deci, regula să nu fie încurcați. Să se respecte termenele în care trebuie să primești o hârtie, un aviz, să existe comunicare. Eu am văzut de-a lungul timpului proiecte foarte bune sau care s-au finalizat foarte rapid pentru că a existat o comunicare foarte bună cu autoritățile. Mă duceam la primărie, dacă era ceva în neregulă, mă suna și îmi spunea, vezi că mai ai nevoie de un document. Nu stătea 30 de zile să-mi dea o hârtie oficială prin care mi se cere un document să-l completez, să mă duc. Nu. Puneam mâna pe telefon, adică se vedea că oamenii de acolo vor să se întâmple lucrurile. Puneam mâna pe telefon, mă suna, vă trebuie asta. Sigur că da. A doua zi mă duceam și duceam hârtia. Ce mai e nevoie? Stătea lângă mine, hai să ne uităm pe dosar împreună. Asta e abordarea pe care trebuie să o aibă orice funcționar. Dacă tu te închinți într-un birou, scrii hârtii, pui număr de înregistrare, așa, asta e secretul, nu, așa nu, adică secretul insuccesului. Partea de avizare și autorizare, acolo este o loterie, din păcate, și nu ar trebui să fie așa, dar oamenii de acolo nu sunt trași la răspundere în niciun fel. Dacă ție ți întârzie un document, nu are nimeni ce să facă acelui funcționar. Nu ai ce să faci. El poate să facă ce vrea, din păcate. Și faptul că pe tine te întârzie chiar și cu 10 zile, cu 20 de zile, ție îți strică tot parcursul proiectului. Și nejustificat, deci vorbim de întârzieri nejustificate. Nu vorbesc atunci când, da, nu ai ceva în neregulă, ți se transmite, vine în completare. Da, înțelegem toți asta. Dar efectiv sunt momente în care totul e în regulă, nu ți se dă niciun răspuns și asta e. Mulțumim mult de tot, Alexandru. Cu plăcere.